Bine ați revenit pe canalul Teste prin grădină. Astăzi am revenit la grădină să încerc să fac în sfârșit plantarea căpșunilor. Anul acesta vremea ne-a jucat o grămadă de feste și mie și celor de care depindeam pentru această procedură. Așa că uite-te, suntem în data de 4 aprilie și sper că astăzi vremea să mă lase și restul condițiilor de aici din grădină să mă lase să fac plantarea căpșunilor în sfârșit. Am parcurs o perioadă foarte ploioasă, friguroasă, ploioasă din nou. Cei de la care am procurat Kinder Bueno, respectiv căpșunii, au parcurs și ei perioade foarte ploioase și nu au putut recolta ștolonii de căpșuni. Așa că, uite-te, ne-a ajuns aici în data asta și încă nu am reușit să plantez. Dar nu avem ce face, încă timpul nu e pierdut, încă nu e vară, vremea ne lasă, încă nu plouă cu găleata, deși picură puțin, așa că ne vom apuca de treabă. Ce am pregătit aici pentru treaba asta? Am pregătit Kinder Bueno pentru energie, glumesc, aceia sunt ștolonii de căpșuni, așa au venit împachetați, folie perforată, vedeți că are gaura respectivă din 30 în 30 de centimetri și sunt două rânduri, niște gunoi de porumbel, farfecaia o să folosesc să deschid pachetul, rândul pe care îi voi planta acesta deja este ușor pregătit, m-a apucat ploaia odată și nu atât am reușit să fac, și cu o greblă voi pregăti înainte să pun folia. Pe măsură ce avansez cu procesul, vă voi mai arăta cam ce fac. Până atunci probabil voi pune camera să meargă și va merge o înregistrare la ce fac. Așadar, haideți să-i dăm drumul. Voi începe cu împrăștierea gunoiului și încorporarea lui pe acest rând. Voi împrăștia mai puțin decât o fac de obicei, ca să nu moară plantele încă din fașă. După care voi pune folia și voi planta căpșunii. Da, pe lângă ce mai am aici, mai avem nevoie de un plantator pe care se pare că nu l-am adus aici pentru poză. Dar îl am la mine, din fericire, nu mă voi chinui cu alte ustensile improvizate. Am terminat cu găinațul, cu îngrășământul, am reușit să îi dau și o formă și acum urmează să pun folia asta, să vedem cum merge. Revin după ce e gata. Bun, aproape că am terminat cu folia. Mai trebuie doar să pun niște pământ aici să fie ținută. Și a ieșit și aproape drept. Deci, încă un pas finalizat. După ce îmi trag puțin sufletul, revin și să vedem puțin plantele și să începem să le plantăm. Haideți să vedem și ce avem în coletul Kinder Bueno. Să vedem. Da, niște
niște căpșuni remontanți Albion. Să vedem dacă au ajuns cum trebuie. Nu mai da ce bun sistem. Da, între timp aceștia am comandat de la un producător din Moldova. Am găsit pe OLX sau l-am regăsit pentru că am mai comandat de la el niște plante pe care le-am plantat acasă înainte să pornesc această aventură și mi-am amintit de dânsul zilele trecute când am avut o problemă. Am intrat pe OLX și cum faci? Cauți, îți faci un buget și intri și vezi, caut căpșuni remontanți. Găsești preț 50 de bani, 1 leu. Intri, suni și surpriză, nu e 1 leu, e 3 lei. Că de fapt ăia nu știu cum, că de fapt îți ceilalți nu știu cum. Și astfel tot felul de oameni de genul ăsta care postează un preț și ajungi de fapt să fie cai vers pe pereți. Așa că i-am lăsat pe aceia în pace și am revenit la domnul acesta, care a fost serios de fiecare dată. Și hai să vedem ce avem aici. Bun. Și avem niște căpșuni. Hai să vedem cum arată în primul rând, că acum lăudam. Sper să fie ok. Hai să pun așa pe liber. Da. Căpșunii cred că sunt mai de mult recoltați, să le zic așa. Haideți că o să mișc puțin camera. Și spuși în pachet de mai mult timp. Sper să... Adică din câte știu și din ce experiență am, căpșunii sunt de obicei niște plante foarte reziliente, rezistă în niște condiții destul de ciudate și rezistă mult. Adică și acum mai am și pe aici unde am avut în grădină mai am urme de căpșuni, dar sunt mai bătrâni și dacă în iarnă n-am văzut deloc, acum au început să apară și zici că acum i-am plantat și sunt în stare foarte bună. Dar ce am bătrâni, am și desfințat rândurile pe care le aveam deja. Speram să folosesc același soi și anume Regina Elisabeta, dar pe acela anul acesta nu l-am găsit la un preț omenesc, iar cum nu sunt producător, nu prea mi se merită să investesc într-un soi între ghilimele așa de scump la prețul la care este vândut anul acesta. Revenind la ștolonii noștri, mă gândesc că aici este o cantitate, nu știu, eu am comandat 180, vedem pe parcurs cât sunt într-o grămăjoară de genul ăsta. Arată bine, sunt bine înrădăcinați, chiar ok, sunt convins că vor prinde curaj repede și vom recupera timpul pierdut cu toată vremea asta ploioasă și pământ înghețat și dezghețat și ploios iarăși și iarnă din nou și iarna mieilor, zăpada mieilor și ce mai urmează încă o săptămână și de acum încolo. Am recuperat și plantatorul, așa că haideți să trecem la treabă. Ok, voi începe să exemplific nu chiar de la începutul rândului, pentru că aici la început tot timpul capetele sunt mai prost lucrate, sunt mai prost pământul, cum pe rândul ăsta a fost de fapt o cărare. Să vedem ce va fi. Avem aici ștolonii. Ok, haide să vedem câți sunt într-o grămăjoară. Facem o groapă. O să lărgesc puțin groapa și îngropăm, nu de tot, ci până la de unde încep frunzele verzi.
până la inimă sau cum eu fizic când mai exemplific unul. Dar destul de amărâți așa. Să vedem ce rezultate vom avea cu ei. Sper să nu ardă soarele zilele astea. Zilele ce urmează în soare iarăși. Astăzi este vineri, luni iarăși ninge. Sper să nu fie prea firave plantele astea ca să îți dea drumul cum trebuie. Vedem. Nici pământul aici nici cel mai bun. Asta e cel mai prost rând din grădină. Asta este decât deloc. Ce va fi, va fi. Cam asta v-am exemplificat. Deci faceți o groapă adâncă cât rădăcina și să intre, haideți să vă și arăt. Avem aici, deci faceți o groapă suficient să intre așa și îl îngropați până aici. Până aici. Și ar trebui să fie în regulă. După ce voi termina cu plantatul, voi reveni cu ultimele păreri. Hai să-i dăm drumul. A durat un pic mai mult decât mi-ar fi dorit, dar uite că e gata. Am obosit să stau în poziția asta și parcă de la an la an e tot mai dificil. Ce să facem, îmbătrânim. Dar uite că avem un rând, aș zice, în ultimele zile chiar nesperat de căpșuni. Vă arătam la început, plantele sunt destul de slăbuți așa. Se vede că au fost depozitate destul de lung timp într-un loc nu prea prielnic, fără lumină. Mă rog, probabil așa se practică la cei care comercializează, fiind și super final de sezon. Cam ce nu s-a vândut acum aici. Acum tot ce sper e să treacă cu bine de zilele următoare care anunță câteva nopți minus 3, minus 4 grade peste 3 zile. Și cât de cât să nu le ardă soarele pe astea care sunt foarte, foarte firave. Vedeți, se vede că sunt mai mult albe decât verzi, săracele au fost expuse la umbră, cred că destul de mult timp. Eu nu-mi pierd speranța, am încredere că aceste plante de căpșuni, acești stoloni vor fi și se vor comporta ca restul stolonilor pe care i-am întâlnit în viața mea, și anume vor fi suficient de încăpățânați să rămână printre noi și să ne facă căpșuni în vară. Ce mai rămâne să fac acum e să îi ud puțin. Nu știu dacă voi mai include în această prezentare și partea de udare, pentru că mai am câteva chestii de făcut. Da, asta am vrut să vă arăt astăzi. Vă mulțumesc că ați revenit pe canalul Teste prin grădină. La această prezentare va urma o prezentare intermediară peste vreo o lună să vă arăt cam cum s-au prins sau cum evoluează plantele până atunci. Dacă v-a plăcut, dați like, comentarii, dacă aveți metode mai bune sau ceva de comentat, vă rog, în secțiunea de comentarii lăsați orice mesaj pe subiect. Până data viitoare, vă mulțumesc și vă doresc spor la treabă și numai bine!